eu sunt în spiritul Crăciunului, vezi? Și eu de ce nu? Eu sunt cu ochelarii. M-am îmbrăcat un pic mai colorat azi. Foarte bine. Că tot e Crăciunul. Da. Și Crăciunul înseamnă culoare. Înseamnă culoare, bucurie, da. Bună dimineața, din nou. Suntem Bună dimineața. în cea de-a treia zi alături de Kinga, în drumul spre 50, cu seria de cele 20 de întrebări. 3 minus deja. Da, cum au fost sărbătorile? Mulțumesc. Bine? Cu familia. Cu familia. Da. Toată lumea Și la bine? fel, Sănătoasă? Da. Mulțumesc, toată lumea Înțeleg. bine. La voi? Nepoțel, am înțeles că e așa? Da, nepoțelul, îți dai seama, anul trecut, de 2 ani, avem un membru în familie de care trebuie să facem bradul altfel. Ne bucurăm altfel când este un copil mic. Păi și nu e bine asta. Foarte frumos, Nu da. despre asta este până la urmă, despre îmbogățirea sufletească, Da, mai ales da. în perioada asta de sărbători. Că și Minunea așa, familiei, da. tot anul alergăm din stânga în dreapta, mai ales tu la câte trebuie să faci într-un an de zile, cu siguranță de sărbători se bucură și ei de Da, tine. a fost și o tu de perioadă ei. foarte frumoasă. M-am și odihnit. Asta a fost scopul meu, să stau cu familia, să mă odihnesc și să mă pregătesc pentru anul viitor, drumul spre 50. Spre anul viitor Da. și spre 50. Spre Hashtag planuri drumul noi. spre 50, da? 50. Pentru cine este la prima vizionare, suntem împreună cu Kinga Sebeștean în studioul meu de podcast din Oradea, ionuțjarca.ro și discutăm într-o serie de 30 de podcasturi despre cine este femeia de succes din spatele interfeței, Da. atât live cât și în canalele de multimedia, da? Pe Kinga o puteți urmări și la televiziuni, apare destul de des dimineața. Am văzut-o la Răzvan și Dani, parcă ultima dată. Da, Așa. am abonament Ai abonament la ei. Răzvan și Dani. Am înțeles. Sunt oameni extraordinari și mă simt extraordinar la emisiunea lor. La emisiunea lor. Da. Kinga, ne-ai vorbit în episoadele anterioare, pe care le găsiți un link în descriere, despre cine ești tu, despre când te-ai născut, cum ai ajuns să faci ceea ce faci. Și am povestit în episodul anterior și despre business-ul pe care l-ai în România. Astăzi, în seria de cele 20 de întrebări, aș vrea să ne povestim un pic, să ne axăm încetul cu încetul către țările pe care tu, între ghilimele, dacă putem spune, le managerezi de aici. Da. Mi-ai spus de Bulgaria, Croația, Serbia, Suedia. Da. Dacă ar fi să începem cu una dintre ele, cu care ai vrea să începem să povestim un pic? Despre Suedia, pentru că am ajuns acolo prin fiul meu, să zic așa. Deci prima întrebare deja avem răspuns. Da. Cum ai ajuns la Suedia? În Suedia l-am dus pe fiul meu să joace hockey. În vremea aia, știi foarte bine, România... Asta nu e un sport neapărat pentru români. Adică... Nu este sport, este sportul Mercuriaciuc. Sigur a auzit toată lumea de Mercuriaciuc. Am auzit sport cu toții. este... În Oradea nu știu să fie. Nu, pentru că nu aveți patinoar. Dar noi avem un patinoar avem frumos. acum Piața Unirii, e improvizat Da, pentru nu, perioada nu. de Crăciun. Nu Că tot este. a fost orașul faptelor bune, știi? Și care Da. tocmai s-a încheiat. Da, a fost foarte frumos. Foarte frumos amenajat, dar să ai patinoar nu înseamnă să ai iarna o săptămână. La noi toată lumea, toți copiii merg la hockey, fac hockey, patinaj artistic, bla bla. Alex a început de mic, de la grădiniță, și a fost un hockeyist foarte bun. Dar am văzut că ar trebui, are nevoie de un refresh și acolo în Mercuriaciuc nu puteam și nici în România, așa că la recomandarea unui prieten am încercat norocul în Suedia. Așa. L-am dus în Ljungby, lângă Malmö, și acolo a rămas, a fost ales cu încă un băiat din Ciuc să rămână la școală și El era a terminat clasa 7-a și a început... Era clasa 8-a, da. practic, când ai făcut chestia Da, asta. exact. Păi și asta când? Acum cât timp? Alex are acum cât? 26.
Deci, îți dai seama, eram mic. 10, Era mai bine mic de și 10 ani. Da, creșteam singură. Nu a fost ușor. Hockey nu este un sport ieftin și ușor. Și Deci nici imaginează când trebuie să cumperi echipament, stick, deci 200 de euro, 1000 de euro, nu e un sport ieftin, dar e un sport foarte frumos. Și așa am ajuns în Suedia. Ca să rămână Alex la școală și să nu Te-ai gândit, trebuiască... apropo de hockey, de gheață, te-ai gândit vreodată să faci un curs de cangu pe gheață? Nu se poate. Nu se poate? Nu se poate, alunecă. Talpa? Da. Nu este Mă făcut. gândeam că dacă e tot din cauciucul ăla așa bine construit, știi, Da, să nu... Nu se poate deci, de exemplu, dacă ai ghete personale, iarna n-ai cum să alergi dacă e gheață afară pentru că alunecă. Alunecă. Dar pe dacă zăpadă plouă, sau pe... nici pe zăpadă Nici nu pe poți. zăpadă Nu. poți. Ok. Nu. Era doar o curiozitate personală. Da, și nici nu puteți Revenind. să țineți ghetele în mașină iarna pentru că se rup tălpile. Sunt casante? Da. Adică devin casante la frig? Devin, da, și se rup. Că talpa e plastic, de fapt. Am înțeles. Dar în Suedia a devenit un sport foarte popular pe alergare. Asta vreau să menționez, că diferența Cangu dintre... jump-ul? Da. Adică lumea își ia ghetele și aleargă. Exact, da. Deci nu e la fel ca în România. Noi când am ajuns în Suedia, ca să poată să meargă Alex la școală acolo, părintele trebuia să aibă un job acolo. Job full-time, adică sunt reguli total diferite. Deci eu, ca să las pe el acolo, trebuia să am un job acolo. Am sunat pe șeful meu, pe Denis Neville, cel care a inventat și a patentat Kango Jumps-ul, și am zis, uite, Denis, am o rugăminte, trebuie să devin distribuitor în Suedia, trebuie să fac o firmă în Suedia. Așa. Pentru Alex, ca să rămân aici, și trebuie să mă ajuți, pentru că trebuie să am un venit în Suedia. A fost a doua țară. A doua țară ca distribuție a ta. Da. Am înțeles. Și distribuția o făceai prin România? Sau? Nu, am făcut acolo un depozit în Iumbi. Am și acum un manager care se ocupă cu vânzarea ghetelor acolo. Site-ul e kangoclubs.com, unde sunt țările de distribuție. Alegi țara și vezi acolo toate descrierile în suedeză, în bulgară, în sârb, în fiecare limbă. Pentru cei care sunt Exact. curioși, o să lăsăm niște linkuri în descriere, da? Da. Ca să poată să acceseze mai ușor, din curiozitate, sau poate, pe tine cu siguranță te urmăresc oameni din toată lumea. Da, și sper că pe vor canalul YouTube ajunge la mai mulți. Vor să afle mai ușor detalii, să ajungă mai ușor să aibă acces la informația de care au nevoie. Cum e piața din Suedia față de cea din România? Spuneai că în România pandemia asta a lovit rău. Sălile de la World Class au încheiat colaborarea cu tine și un pic business s-a dus în jos. Începe să-și revină, ziceai. În Suedia cum stau lucrurile? World Class-ul, franciza World Class și tot sistemul vine din Scandinavia. Deci fiecare sală e pe tip World Class. Adică au antrenamentele lor. Deci nu e ca și cum McDonald's. În McDonald's nu găsești supă de guiaș. E la fel și la World Class. Deci nu au Kango Jumps pentru că nu este în franciză. Sunt acolo săli care merg pe un sistem foarte interesant. Deci imaginează că sunt săli, se numesc 24 hours, adică non-stop. Intri cu cardul, așa, non-stop. Nu este recepționeră, nu e nimeni angajați, zero, nu e gol. Tu intri cu cardul, da, te duci la aparate, faci antrenamentul tău, te duci la un screen și apăși butonul, vrei să faci zumba, vrei să faci nu știu ce, online, adică n-ai niciun instructor. După care te duci în saună, te duci la recepție, ai luat proteine, card, ai ieșit, ai închis ușa și s-a terminat. S-a terminat povestea. Deci eu trebuia să mă adaptez cu tot programul. Avem și site, avem și Facebook, dar nu este așa de popular cum este în România, pentru că suedezii deja acum 8 ani erau foarte reticenți. Adică dacă am vrut să fac o poză, am vrut să fac filmulețe de la oră,
trebuia semnătura lor. Deci atunci, acum 8 ani, nu acum că a început în România cu GDPR-ul. Da. Acolo, deja atunci era. Deci eu nu puteam să fac poze cu ei. Eu eram singură care făceam poze sau m-am filmat pentru că nu veneau la poză. Da, știm cu toții că legile sunt un pic mai Da. drastice în privința asta acolo și protecția este destul de... Pentru mine nu era bine, dar totuși Știu. am putut să dezvolt pe partea de alergare. Acolo au o regulă foarte faină, pentru că vremea aia e non-stop ceață și plouă, Mohorâtă. dar toată lumea de mic e învățat să alerge. Deci asta e stilul lor de viață. Dimineața se trezesc și aleargă. Tu De vezi asta ar în fi fain Suedia... să fie și la noi. Da. Și este o vorbă foarte faină acolo. Nu există vreme rea, numai haine proaste. Adică ei se îmbracă cu neopren, cu nu știu ce, aleargă, dacă plouă, dacă ninge. Și acum foarte mulți aleargă în ghete, pentru că lucrează mult mai repede musculatura, protejează articulațiile în timpul alergării. Avem 4 kg în picioare, deci lucrează mult mai frumos fese, picioare, abdomen și dacă mai ai și în brațe, ții apă sau greutăți. Deci am făcut acolo un brand, un trend în care ei aleargă pe ghete. Am avut evenimente mai mici, evenimente în care vezi lume multă, 50-100 de persoane, dar mai mult alergăm maratoane, bootcamp în parc, bootcamp în oraș. Este foarte, foarte popular și foarte fain. Din ce povestești tu, ai reușit să dezvolți acolo un adevărat trend. Am dreptate? Da. Ceea ce e formidabil. Înțeleg că ai avut și, nu știu, evenimente susținute sau cursuri sau, nu știu, expoziții. Merg la expoziții, făcut? am fost în Göteborg, în Malmö, peste tot în Suedia. Expoziții de sport la care a văzut lumea, dar nu găsiți în săli așa cum găsim în România. Sunt săli private care au deschis și fac Kango Jumps, dar mai mult pe partea de alergare sau folosesc acasă prin filmulețele mele sau prin antrenamentele mele online. Da, din țările scandinave, doar pe Suedia te concentrezi? Nu, am avut distribuție și în Norvegia. 3 ani am făcut și acum am pagina de Facebook Kango Jumps Norvegia, dar fiind o țară care nu este în Uniunea Europeană, a fost foarte greu să aduc, da? Și m-am oprit și am schimbat Norvegia cu Bulgaria, deci îți dai seama ce schimbare, dar am lucrat diametral opus da. față de ca și poziționare pe continent. Da. Dar cred că e mai aproape cu Bulgaria, nu? Fie mai aproape de da, noi. e mai aproape de mine, oamenii sunt mai deschiși, știu că e Balcan, dar sunt oamenii foarte, foarte faini. Îmi place foarte mult Scandinavia. Așa. Am lucrat în Finlanda, în Danemarca, deci toți de acolo veneau la cursurile de instructori, deci au cursul, diploma de la mine. Am fost la mai multe evenimente în Copenhaga și în mai multe țări din Scandinavia. De câteva ori am dus și pe Alex, că noi am stat în Ljungby, lângă Malmö, cum am spus. După un timp... El mai face hockey? Mai practică sportul? După 3 ani, iarăși am făcut un upgrade și a ajuns în Canada. Deci am mutat pe mama mea pentru că îmi era foarte, foarte greu să călătoresc. Deci imaginează în vremea aia când era el în Suedia și fiica mea, Mercurea Ciuc, cu mama și cu sora mea, eu făceam naveta între Suedia și Mercurea Ciuc. 2 săptămâni cu Alex, 2 săptămâni cu fiica mea șugarcă. Deci nu era ușor. Imaginează, puteam să cumpăr acum un avion. Câte bilete de avioane am cumpărat în vremea aia. Dar a fost o perioadă foarte frumoasă. Eu mă bucur că Alex a fost acolo pentru că a învățat o cultură nouă. În 4 luni a învățat limba suedeză. Deci imaginează. În Canada? Da. Deci a jucat acolo foarte mult timp. A învățat limba, cultura
și a fost o experiență pentru toată familia, chiar și pentru mama, că totdeauna a zis că a fost o perioadă faină când a locuit cu Alex, aștepta cu mâncare acasă, deci nu a fost ușor, dar a fost frumos. Nu, am înțeles. Mai mergi la meciurile de hockey când mergi prin Suedia? Obișnuiești să faci chestia asta? Da. Sau nu prea ai timp? Nu am timp, dar mă duc pentru că este o atmosferă total diferit de Kango. Entertainment mai mult acolo și am amintiri frumoase, deci... Am înțeles. Zi-mi un pic la ora actuală, cum se dezvoltă Suedia pe partea ta de Kango? În pandemie am avut un an, n-am putut să merg să călătoresc și n-am putut să verific depozitul, mișcarea vânzărilor numai online. N-am putut să facem evenimente, dar am făcut online pe pagina de Facebook Kango Jumps Suedia. Instructorii care sunt în momentul de față în Suedia sunt pe pagina oficială kangoclubs.com. Cei care vor să meargă la Kango să intre pe pagina noastră oficială, unde după orașe puteți să verificați unde avem Kango Jumps. Dacă vreți să deveniți instructor în Suedia, facem cursuri și online. Iar vânzarea ghetelor și să cumpere ghete durează 2-3 zile până ajung în Suedia, dar funcționează foarte bine și nu avem nicio problemă cu trimiterea ghetelor oriunde în Suedia sau în Scandinavia. Ce planuri ai de viitor? Că tot vorbim de media, vorbim de online. Acum, pandemia asta cumva a rupt niște bariere. Dacă înainte de pandemie lumea nu știa ce Teams, Zoom, Skype, video și conferințe online, acum unii nici nu se mai întorc la birou. Am văzut cel puțin în Oradea că sunt o grămadă de clădiri de birouri care au rămas goale pentru că lumea s-a obișnuit să lucreze în online și cred că accesul acesta mai facil la informație și deschiderea aceasta către online pe care ne-a adus-o printre altele pandemia, cred că duce cumva foarte multe business-uri încolo. Tu cam ce planuri ai de a ține legătura cu partea aceasta de Suedia? Poate chiar să nu călătorești acolo atât de mult, ci să te vezi mai des cu echipa ta. Mă gândesc că aveți oricum, și în pandemie, mă gândesc că ați avut oricum ședințe online, discutați pe FaceTime, pe nu știu, pe o grămadă de canale. Planul de viitor este pe partea medicală, să ajungem cu programele medicale CAPO în Suedia. Tot așa intrăm în spitale, școli, grădinițe. Au nevoie și acolo mai mult decât în România. Acolo sunt mai deschiși pe partea de kinetoterapie. O să lucrăm cu echipe de hockey pe partea de pregătire fizică pe ghete. Okay. Deja avem echipe din Ljungby, din Malmö, din Göteborg care au încercat ghetele, adică physical education, pe partea de pregătire, alergare pe ghete, recuperare, pentru că ghetele protejează corpul împotriva lovirii. E și o vibrație care ajută foarte mult la relaxarea mușchilor și totodată e ca un masaj, adică poate să fie o soluție pentru cei care fac sport la o performanță, la un anumit nivel. Exact. După ce terminăm manualul, o să fie promovat partea medicală peste tot în media în Suedia. O să țin cursuri pentru a învăța, a preda și a forma instructori pe partea medicală. Și urmează un maraton mare în Stockholm, în care o să alergăm în oraș pe ghete. Câți kilometri maratonul? 8 km pe ghete. Pe ghete. Și cam în cât timp se fac acești 8 km? Acum suntem în discuție pentru că depinde ce parte a orașului o să fie închis, dar toate detaliile le găsiți pe site-ul kangoclubs.com
Cum v-am spus, în ianuarie venim cu planuri noi, o eră nouă după 50 de ani. Am înțeles. Mulțumesc mult pentru astăzi. Sper că ne-am înviorat și cafea un pic. Sper că și privitorii noștri s-au înviorat alături de noi. Au mai rămas 27 de podcasturi. 27 de întâlniri. Spre 50 de ani, da. În drumul spre 50. Rămâneți alături de noi, alături de Kinga Seveștean, pentru a descoperi cum a dus business-ul și către alte țări, nu doar către România și Suedia. Mai avem o grămadă de subiecte de discutat și de atins cu ea, în drumul unei femei de succes, în drumul ei spre 50. Mulțumim mult! Mulțumesc!